Bună ziua, sunt Liviu Popescu și vă prezint analiza zilnică a pieței de astăzi, 5 noiembrie, aici la fxmarkets.com. Bursa de valori din SUA a închis negativ săptămâna de tranzacționare, reducând câștigurile pentru Standard & Poor's 500, deoarece acțiunile din sectorul bunurilor și al tehnologiei s-au prăbușit în pragul alegerilor prezidențiale din SUA. În pofida statelor de plată mai bune decât estimările, Dow Jones a scăzut cu 2,35%, Nasdaq cu 0,01% și S&P cu 2,56%. Dow Jones rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 13.100. Nasdaq se menține bearish, de asemenea sub pragul de 2.710. Dolarul american s-a apreciat față de majoritatea valutelor după ce ultimul raport privind locurile de muncă a arătat că ocuparea acestora a crescut mai mult decât se estimase, cu 171.000 de angajați în octombrie, după o altă creștere din luna precedentă de 148.000. Acest raport este prezentat înainte ca americanii să meargă la urne în 6 noiembrie și să-l aleagă pe Barack Obama sau pe Mitt Romney pentru încă un mandat de 4 ani. Piața ar beneficia de pe urma câștigului la urne a lui Obama, deoarece ar însemna o mai mică incertitudine. ISM Non-Factoring PMI s-a estimat astăzi la 54,6. Pe piața mărfurilor, aurul a scăzut la cea mai mică valoare din ultimele 4 luni, închizând la $1.677 per uncie, deoarece statele de plată au crescut, reducând presiunea asupra rezervei federale de a recurge la măsuri de stimulare monetară. Metalul prețios se află sub nivelul de rezistență de $1.696 și tendința rămâne bearish. Țițeiul s-a depreciat la cel mai scăzut nivel din ultimele aproape 4 luni, închizând la $85,30 per baril din cauza speculațiilor de închidere a rafineriilor de pe coasta de est a SUA, din cauza uraganului Sandy. Tendința pentru țiței rămâne bearish când se tranzacționează sub nivelul de rezistență de $86. Euro s-a depreciat față de dolar după ce s-a confirmat faptul că sectorul manufacturier din zona euro a înregistrat scădere în octombrie. În plus, soluțiile oferite de liderii europeni pentru a menține Grecia în zona euro vor fi testate în această săptămână. Primul ministru grec, Samaras, se luptă să câștige suport politic pentru a asigura continuitatea măsurilor luate. Euro-dolar va rămâne bearish cât timp se tranzacționează sub nivelul de rezistență de 1,29. Euro ultima valoare 1,2820. Lira sterlină s-a depreciat față de dolar după raportul conform căruia economia SUA a creat mai multe locuri de muncă luna trecută decât era estimat. Lira-dolar este bearish sub nivel de 1,6080 și ar putea testa nivelul de suport puternic la 1,5970. Astăzi Services PMI este estimat la 52. Lira sterlină, ultima valoare 1,6020. Dolarul australian s-a depreciat față de dolar, deoarece există o mai mare aversiune față de risc după NFP, ceea ce a dus la un prag puternic surprinzător de plus 171 kg. Atenție este îndreptată acum înspre întâlnirea RBA de mâine. Dolarul australian-american este bearish, cât timp se tranzacționează sub nivel de rezistență de 1,0380. Australian-american, ultima valoare 1,0350. Asta e tot pentru astăzi, sunt Liviu Popescu și v-am prezentat principalele informații ale pieței valutare aici la fxmarkets.com.